Bună ziua! Haideți, vă rog, intrați, de când vă aștept? Știți cum e, doamnă? Multe comenzi, foarte multe comenzi. Da, aici, în al doilea dormitor, mergem. Merge. Da, ce frumos aveți aici făcut. Bravo, îmi place. Doamnă, dar îmi place rău cum ați făcut aici, da? Serios. Mulțumesc chiar frumos. Îmi place, ați făcut așa cu bun gust. Da, da, chiar singur am făcut, mulțumesc mult. Deci, fiți atent, aici este problema. Patul ăsta l-am doar de un an de zile, domne, și scârție deja din toate încheieturile. Nu știu să mă mai fac cu el. L-ați folosit și dumneavoastră, adică... Bine, ce-i drept, l-am folosit. Dar vă rog frumos să mă rezolvați, că nu știu ce să fac. Hai să ne uităm la el. Hai. Să dăm asta jos. Să vedem care-i treaba, doamnă, că... Din ce văd eu aici, e cu structură metalică și, sincer, astea cu structură metalică se slăbesc șuruburile. Foarte tare, mai ales dacă te apeși pe el. Da, domne, e praf, adică s-a slăbit imediat pe toate părțile scârție. Da, doamnă, păi așa sunt astea. Adevărul că am mai avut modele de genul, dar hai să vedem care-i treaba. Uite, bă, că merge bine așa. Uite, aici n-a scârțit, de exemplu. Dar cu siguranță la încheietură e problema. Da, păi și eu zic la fel. Până vă apucați dumneavoastră, vă serveți cu o cafeluță? E perfect, doamnă, să nu mâna mult. Cât faceți dumneavoastră o cafeluță, mă uit și s-ar putea să strâng toate astea, că nu durează mult. Acum vin. Din experiența mea... Ce tare, ce să mă... Păi, meserie. Ia uite, ce ți-am zis, Hilda? Astea. Uitați și cafeluța, unde vă las? Lăsați-o jos, doamnă, unde vreți dumneavoastră, exact ce v-am zis. Toate șuruburile astea slăbite. Dar slăbite, nu gluma, tras pe ele. Gata, o las aici, mă duc să dau un telefon și revin, bine? Astea strânse, ăsta-i strâns. Ia să vedem, știe să facă cafe? E de-aia scumpă, patului. Mai am paste aici. Uuu, ia unde, bă? Fata asta e angajată la poliție, bă. Tare, mai strâng cu astea și gata. Gata, mă scuzați, am avut ceva de rezolvat. Ia spuneți, cum e? Ei, ce să mai, doamnă, acum să știți că l-am strâns, dar n-are cum să mai aveți probleme, credeți-mă. Foarte bine, domne, vă mulțumesc mult. Dar uite, hai să vă spun ceva. Eu vreau să-l încerc, că știți cum e la noi în România. Trebuie să verifici orice ca să fii sigur. Da, doamnă, mi se pare corect. Verificați, săriți în el, apăsați pe colțul unde doriți dumneavoastră ca să știm dacă e treaba făcută cum trebuie. Ia să vedem, domnule. Bun. Să mai au lemnele alea, dar nu mai scârție, dar lemnele alea de sus n-ai ce să le faci, că așa, așa da. E modelul ăsta. Nu, că nu mai scârție, că nu știți cum scârție. Ia să vedem. Aha. Oh, bine. Ha? Altceva? Să simte? Da, dar eu sunt cam ușurică, poate că nu scârție și de asta. Hai să încercăm cu două persoane pe ea. Haideți, doamnă, dacă dumneavoastră ziceți. Să lăs aici cafeaua asta jos. Haideți, doamnă, că e bun, vedeți? Nu s-aude aici. E bun, dar fiți atent, că eu aici aveam o problemă. Vă rog frumos, veniți dumneavoastră peste mine. Da, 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 veniți peste mine, doamne, vă rog. Că eu aici aveam probleme cu ea și s-a auzea foarte tare. Haideți, vă rog eu. Doamne, să stați să lasă asta, că să nu vă înțeleg cu... Da, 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 haideți. Cu... Peste dumneavoastră? Da, da, peste mine, peste... Sigur? Da, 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 acum, haideți, vă rog. Că eu așa trebuie să verific. Bravo, domne, se pare că ați făcut treaba cum trebuie, sunt mulțumită. Păi ce naiba, doamne, ne jucăm cu banul clientului. Da, domne, dar fiți atent, că m-am gândit acum că mai am o problemă. Eu la tăblia asta vreau să verificăm pentru că eu am probleme mari cu ea. Zgâlție în ultimul hal, fiți atent, vreau să facem o probă. Vă descălțați, veniți aici, vă urcați în pat sus, da? Și hai să încercăm un pic. Și aia trebuie vorbată dacă scârție, doamne, știți cum să zice? Clientul nostru, stăpânul nostru. Domne, ce să mai, le-a strâns bine și pastea. Sunt foarte mulțumită. Bine. Ah, ar fi fost și culmea, doamnă, să nu fie bine strânse, că lactam. Mulțumită, da? Da, domne, ce să mai. Sunteți meseriaș. Mă bucur, doamnă, că sunteți mulțumită, dar, sincer, nu mă așteptam să am așa de lucru. A fost, chiar a fost, ați avut șuruburile slăbite rău de tot. Le-am avut, domne, le-am avut, că în ziua de azi rar mai găsești meseriași care să ți le strângă cum trebuie. Noroc cu dumneavoastră. Doamnă, bine că s-a rezolvat. Ce să mai, 150 de lei. Care 150, domne, doar 50, că de 100 v-am ajutat și eu. Aveți și dumneavoastră dreptate, dați-mi 45, că mi-ați dat și cafeaua. E, vedeți, asta înseamnă om de calitate, vă mai aștept pe la mine.
complicate polițistele astea. Gata, mă scuzați că am întârziat. Oh, ce că am întârziat. Unde ai întârziat, mă? Bună ziua! Ea e la școală, mă, ea întârziat. La școală, să știi! Mamă, dar am avut un flash de ăla de școală, 6, vine probă, mă scuzați că am întârziat. Ok, gata, bine. Bun, da. Reluăm. Acum dă-i încă o dată și că pui acolo dacă vrei. Cum ai unde îl pun? La bloopers. Ok.